Salut! Dacă ești aici, dă o abonare, o inimioară sau un like și află acum tot ce este util să știi despre aura ta energetică. Ce este o aură? Dacă asculți acest articol, probabil ești conștient de faptul că suntem suflete infinite care pur și simplu avem o experiență umană în lumea fizică pământească. Frecvența energetică a esenței noastre adevărate, a spiritului nostru, vibrează constant către univers sau Dumnezeu sau divinitate, cum vreți voi să-i spuneți, ceea ce creează un câmp de energie în jurul nostru. Unii oameni îl pot simți, alții îl pot vedea, iar alții ar numi pur și simplu propriile noastre vibrații. Acest câmp energetic din jurul nostru este ceea ce numim aură energetică. Învățând să vezi aurele, există mulți oameni care deja pot vedea aure, iar prin a vedea ne referim la a vedea fizic aceste aure. Nu trebuie confundat cu vizualizarea sau simțirea energiei. Acești oameni au de obicei deja un avans în dezvoltarea numeroaselor lor abilități mistice, cum ar fi abilitățile psihice și extrasenzoriale, cunoscute și sub numele de capacități clarigene. Acestea includ clarviziunea, claraudiența, clarsimțirea și clarcunoașterea. Acești oameni și-au accesat și-au aplicat creșterea abilităților lor naturale, astfel încât sunt capabili să-și vadă și să simtă propriile aure și pe ale altora cu un puternic simț al percepției. Citind aurele altor oameni și pe ale tale, poți descoperi o mulțime de informații valoroase. Aura se extinde de obicei la aproximativ 90 de centimetri de ființa fizică. Un fapt important și interesant de remarcat este aceasta. Persoanele care au trecut printr-o experiență extrem de traumatizantă pot avea o aură care se extinde mult mai departe, chiar și până la 15 metri în jurul corpului lor. Pentru tine, asta înseamnă că trebuie să fii conștient că această energie te afectează și pe tine. Este util să simți și să observi aurele din jurul tău, astfel încât să nu preiei nicio energie negativă. Deci, atenție! Mai jos sunt câțiva pași care te vor ajuta să-ți vezi propria aură, precum și aurele celor din jurul tău. Aceste sfaturi sunt scurte, așa că este întotdeauna util să ceri îndrumare de la sinele tău superior sau de la alte resurse pentru a continua practica. Începe cu tine însăți. Mai întâi poți să-ți vezi propria aură, ceea ce îți va accelera abilitățile de relaționare cu alte persoane. Un bun început este să te pui în fața unei oglinzi și să te asiguri că ai un fundal mai deschis și mai solid în spate. Albul este întotdeauna cel mai potrivit. În timp ce te privești, încearcă să-ți concentrezi atenția vizuală asupra conturului corpului tău. Pe măsură ce exersezi, s-ar putea să începi să vezi o formă albicioasă sau transparentă în jurul corpului tău. Aceasta este aura noastră naturală, clară, de energie, care îți pregătește ochii să devină conștienți de aură. Încearcă din răzputeri să-ți menții concentrarea și, în cele din urmă, acea formă din jurul corpului tău se va extinde și o culoare foarte vizibilă se va dezvălui. Nu uita, acesta este de obicei momentul în care creierul tău devine confuz, deoarece nu este obișnuit să vadă asta, iar conturul poate dispărea. Continuă să încerci și, inevitabil, va reapărea, adică până când începi să te gândești prea mult la ceea ce vezi. Dar, atâta timp cât rămâi concentrat și cu cât exersezi mai mult, vei putea în curând să-ți vezi adevărata aură într-o culoare vibrantă și radiantă. Îmbunătățește-ți vederea periferică și 3D-ul. Creierul nostru
este atât de obișnuit să se miște cu viteza luminii în orice moment, încât zi de zi vederea noastră standard este afectată constant de modul în care creierul nostru editează informațiile pe care le absorbim. Pentru a-ți păcăli creierul, încearcă să te holbezi la un singur punct timp de cel puțin 1 minut și permite-ți concentrarea să se relaxeze, să se înmoaie și să se încrunte. Concentrează-te asupra locului unde se află al 3-lea ochi, acolo, în frunte, în mijlocul frunții. Acum, fără să privești în jur, încearcă să fii atent la obiectele aflate chiar în afara câmpului vizual direct, în vederea periferică. Încearcă să nu te gândești la asta și să nu acorzi prea multă atenție obiectelor exterioare, dar între timp încearcă să respiri conștient, în timp ce practici acest exercițiu de antrenament. O altă metodă excelentă este similară cu imaginile 3D sau Magic Eye. Dacă reușiți să vă întindeți rapid vederea pentru a vedea aceste tipuri de imagini, sunteți un candidat excelent pentru vizualizarea aurelor. Dacă aveți probleme cu aceste tipuri de lucrări artistice, încercați să exersați cât mai mult posibil, astfel încât să vă puteți ajusta vederea aproape instantaneu. Încearcă pe alte obiecte. Totul din lumea noastră fizică absoarbe, adăpostește și emană frecvențe energetice din și către cosmos în permanență, pentru că toți și toate sunt energie. Odată ce ți-ai dezvoltat ajustarea vederii tale literale, începe să exersezi pe alți oameni și chiar pe plante. Aură, practica duce la perfecțiune. Nimic în viață nu vine fără practică. Prin a fi conștient de a construi și dezvolta continuu această capacitate născută pe care o avem cu toții în noi, există o garanție metafizică că această abilitate va deveni din ce în ce mai puternică și în cele din urmă va deveni o a doua natură pentru noi. Culoarea și semnificațiile aurei. Mai jos puteți găsi o scurtă descriere a fiecărei culori de aură și a semnificației acesteia pentru bunăstarea fizică și spirituală a acelei persoane. Am discutat anterior acest aspect și în articolul nostru despre culorile aurei, dar aici am adăugat încă câteva culori pentru a reflecta asupra semnificațiilor lor atunci când sunt văzute în aura cuiva. Revin cu un următor videoclip.